Deci, placenta, în timpul creșterii bebelușului vostru în burtică, timp de 9 luni, se maturizează și nu îmbătrânește. Ideea asta de placentă îmbătrânită, când aud diagnostice date un pic aiurea, așa, ca și efect nocebo la gravide, le sperie foarte, foarte mult pe fetele însărcinate când aud că placenta are grad de îmbătrânire. Ok, ce vă închipuiți? O babă cu mustață, da, tremurând și aoleu, nu-și mai vede de treabă pentru că e foarte bătrână. Când ne gândim la un om bătrân, ne gândim că funcțiile lui nu mai sunt ok, nu-și mai face treaba exact așa cum trebuie, astfel încât ne gândim atunci când placenta este îmbătrânită că ea nu-și mai îndeplinește funcția de hrănire și de oxigenare a copilașului, ceea ce nu este adevărat. Bineînțeles că în timpul acestor 9 luni, placenta suferă un grad de maturare a ei. Iar asta se vede într-adevăr ecografic vorbind la câte, să zicem, calcifiate sau nu sunt aceste părți ale placentei care sunt prinse efectiv de uter. Nu are niciun sens. Placenta nu își încheie treaba înainte ca copilul să se nască. Ea își vede de treabă, iar viața ei se încheie cam la o jumătate de oră după ce s-a născut copilul. De ce? Pentru că ea în timpul nașterii încă îi mai dă copilului oxigen și nutrienți, celule stem și tot ce mai are nevoie copilul imediat după naștere ca să reziste chiar și 24 sau 48 de ore fără hrană. Este un sistem magnific pe care îl are viața de a ține un bebeluș chiar și dacă și-ar pierde mama imediat după naștere, l-ar ține în viață. Bun, deci, după ce se naște copilul, cordonul umbilical încă mai pulsează maxim 30 de minute. De obicei, după un sfert de oră, 20 de minute, pulsațiile devin tot mai slabe. Cum poți să verifici pulsația la bebeluș, la cordon? Punând 2 degete și apăsând destul de tare, pentru că cordonul umbilical are un gel înăuntru, se numește gel Wharton, da? Care nu lasă ca aceste 2 artere și vene să se stranguleze, da? Și atunci, indiferent câte noduri face copilul vostru în cordonul umbilical, pentru că el se învârte în burtică, pentru că el nu are altceva mai bun de făcut decât să se miște, să comunice cu mama, să facă tumbe, să se învârtă și să-și sugă degețelul, de exemplu, în burtica mamei. Deci, nicio problemă, copilul nu se poate strangula, iar cordonul umbilical nu se poate strangula efectiv, chiar dacă are un triplu nod sau nu știu ce fel de noduri, că sunt foarte multe variante de noduri interesante, chiar marinărești, dacă vă uitați la imaginea pe care o să o pun imediat acum. Cordonul umbilical mai pulsează vreo 20 de minute după naștere, după care înseamnă că placenta s-a golit de sângele care se afla acolo. Sângele care se află în placentă face parte din circuitul sanguin al bebelușului. Deci, bebelușul încă atașat la placentă face un circuit complet sanguin, da? Deci, dacă, de exemplu, naștem copilul și despărțim și tăiem cordonul umbilical imediat, în placentă mai rămâne 1/3 din sângele copilului, ceea ce este foarte mult. 1/3 înseamnă până la 150 de mililitri de sânge. Gândiți-vă că dacă raportăm 150 de mililitri de sânge la un nou născut, ajungem la varianta că un om, da, după 18 ani, echivalentul de 150 de mililitri de sânge la un om matur sunt vreo 750 de mililitri de sânge. Gândiți-vă că noi când mergem să donăm sânge, donăm cam 400 de mililitri maxim, da? Pentru că mai mult nu ai voie. Cam 2 luni are nevoie corpul să regenereze acest sânge, să-l recreeze și să-l reintre în circuitul lui. Deci, dacă privăm un bebeluș de 150 de mililitri de sânge, ceea ce pentru un adult înseamnă 750, îl lăsăm cu anemie. Anemie, adică o lipsă de fier, anemie feriprivă, care nu se poate regla nici prin suplimentare, nici prin alăptare, pentru că prin alăptare primește copilul cei mai mulți nutrienți și tot ce are nevoie el. Nu-i reglăm această anemie nici după 1 an și 6 luni. Asta se știe din studii medicale. Deci, lăsăm cordonul umbilical atașat, lăsăm placenta să-și facă treaba,
placenta o să-și încheie viața cam după acea jumătate de oră după naștere, după care ea ce va face? Se va desprinde, da? Acesta este uterul, da? Placenta se va desprinde cu fiecare contracție următoare era lipită, da? De fundul uterin și se va naște nu ca și copilul, deci nu atât de complicat și de greu, ci mult mai ușor pentru că ea este un organ fără oase, este foarte maleabilă, dar este plină de sânge. Efectiv, o să o țineți efectiv în 2 mâini și o să vedeți că o să iasă ca un fel de vlup, da? Ca o meduză, da? Placenta ar trebui onorată pentru ce muncă face ea și n-ar trebui aruncată la gunoi sau dată, în fine, lăsate la maternitate. Eu știu, de obicei ele ajung să fie folosite în industria farmaceutică pentru cele mai scumpe și cele mai minunate creme pe care le-ați putut cumpăra vreodată, care au placentă, de obicei și animală și nu nici măcar umană. Placenta are foarte multe beneficii, mai ales la copil, dacă ea este capsulată. Eu am făcut remedii homeopate din placentă și m-a ajutat foarte mult în alăptare și în orice fel de probleme care s-au evit, bubițe, eu știu, tot felul de boli, febră sau alte lucruri care se întâmplă în primii 2-3 ani de viață când bebelușul poate are o mică problemă. Din păcate nu putem să ne luăm placentele acasă, să le îngropăm la un copac. Asta nu se prea practică în România, dar sunt foarte multe mămici care reușesc și le iau și le onorează. Se spune că acolo unde ți este îngropată placenta ai să zicem, un loc special unde te întorci cu plăcere. Exact ca și cu locul natal, acolo unde te-ai născut, există o legătură imaginară de sentiment, de emoție, da? Și te întorci întotdeauna în viața ta foarte cu drag la acel loc. Ce mai vreau să mă mai spun de placentă? De obicei foarte multe femei sunt speriate de acea placenta previa. Vă arăt acum o imagine. Placenta normală de obicei este lipită undeva pe peretele uterin, ori în partea de sus, ori lateral, ori mai spre jos. Iar placenta previa, care este clar o indicație de cezariană, dar atenție, foarte mulți medici în momentul în care vor să-și pregătească o mămică pentru acea placentă previa, da, deja pentru o cezariană, de fapt, planificată din timp, o să dea un diagnostic de gen placenta previa, vai dragă, nu poți să naști natural pentru că ai placenta previa, dar placenta previa nu se diagnostichează decât după 30 și ceva de săptămâni de sarcină, pentru că uterul crește, odată cu creșterea uterului, placenta nu crește și ea, ci pur și simplu rămâne fiind lipită de peretele uterin, se ridică și de obicei rămâne ori sus, ori lateral, ori într-o parte, ori în cealaltă, dar niciodată este o anomalie ca placenta să rămână în partea de jos lipită de ieșirea, adică colul pe unde trebuie să iasă bebelușul. Deci, atenție mare când auziți placenta previa, fugiți de acolo, mai consultați încă 2 sau 3 păreri și să știți că este o anomalie, de obicei la operații pe uter sau la uter cicatricial, atunci se întâmplă ca placenta să aibă aderențe și să se fixeze fix acolo unde nu trebuie, dar în rest toate placentele sunt atât de inteligente încât să meargă la locul lor și să crească acolo și să alimenteze bebelușul vostru cu bine. Cam asta vreau să vă povestesc despre placentă și despre importanța ei, pentru că foarte multă lume habar n-are că după naștere mai urmează o mică naștere a placentei. Cam atât. Deci vă aștept la următoarele video. O să fac un video special ca să vedeți cam cum urcă placenta sau, în fine, cum crește și se înalță placenta odată cu creșterea uterului, ca să nu mai vă fie frică de acele diagnostice date aiurea și ca și efect nocebo în momentul în care sarcina este încă incipientă sau până în 30 de săptămâni. Da? Ca să scăpați de frică, că de fapt despre asta este vorba. Vă mulțumesc și vă aștept la la cursurile mele sau la cursurile educatorilor mei prenatali din țară sau, dacă nu, tot pe YouTube, frumos, comod, de acasă, din fotoliu,
pentru că este foarte important cum vă nașteți copilul. O zi frumoasă vă doresc!